legătură cu George Pian, comentul de l-a lăsat mai de astăzi pe Facebook. N-am nimic de negat la ceea ce se referă în explicația lui. Are dreptate, dar nu întotdeauna fetele sau băieții poate să-și hotărească ei de unii singuri soarta și viitorul. Deoarece soarta și viitorul încă ei sunt copii și n-au atâta experiență și poate să nimerească rău. Așa că mai sunt momente în viață care trebuie părinții să decid soarta și viața la copii, cel puțin cu un sfat. La fată nu e bun băiatul sau persoana respectivă, anumite motive sau care sunt motivele lor, că se cunosc. Nu, și așa nu se pot să unească ca fără să se cunoască. Dar îți dau eu un sfat, că ești al lui Pian și Pian e cunoscut în toată țara. Mi-a plăcut ceea ce ai zis. Părerea proastă care o am despre viața la țigăncile noastre în general, că duc o viață foarte, foarte, în ghinimele, foarte grea, foarte urâtă. Atât am avut de comentat.